Și bun, am un episod cu Stongal și astăzi o să jucăm cu fratele meu, cu Hack, da? Avem frumos numele Roșu, hai să deschidem și noi. Bă, nu cred, cu Hack, doar nu, dacă aici sta, dacă dau cu scan, eu mai nu mai merge asta, emoturile. Și de asta. Și e chiar legendară, nu cred. Și astăzi o să facem hoțe și polițiști. O să dăm în fiecare meci, adică meciul ăsta care o să fiu eu polițistul. Și nu trebuie să se califice fratele. Dăm, uite așa, 2 runde. Dăm 32 de playeri. Sau banul invers. Stai în găstă. Stați puțin. Vedem că n-am internet. Și am revenit, da. Nu dura mult. Puțin numai. Haideți, acum o să fie asta, fratele meu. Codul este 753 586. Da, apăsați și voi acolo un like și un subscribe. Dacă vreți și jocuri vreți voi, o să jucăm. Dacă vreți, jucăm împreună, da. Mai fac și cu Mihai, dacă vreți. Și el cu mine, dacă vreți, da. Eu cu el, da. Hai, să nu se califice o rundă, dacă nu mai dacă se calificat. Revin cu miștatea. Și am revenit, avem eu acolo ceva aici, care trebuia să te scoate din meci și eu, deja și prost sunt, l-am activat. 856 498. Dacă se califică prima rundă și eu nu m-am calificat, el o la punctul. Și, da, nu trebuie să califici. Asta prima rundă. Da. Atâta. Dacă se califică prima rundă, deja o la punctul. El. Sper să nu se califice. Avem emonturi. Toate avem emonturi. El, știți legendar, eu chicat. Am uitat cum zice legendar așa. Bă, acum l-a scos pe frate meu, bă. Bă, stai, joc meciul ăsta. Și îmi dă, nu mai văd skin-ul nici deși. Știu. Băi, prea mulți sunt. Nu poți da nici pișorul ăla. Păi băi, să a murit odată. Ia da să iasă de meci. Cum care? Hai să? Nu? Stai, leac, să mă bagi pe mine și în rundă și de asta. Hat. Stați, leac. Eu și o schimă. Bă, nu scos emoțiile. Ia da să pun așa emoții. Foste. Să fie, da. Da să pun așa. Da, este bun că îl avem. Echipat. Și foste poate. Ah, bun. Aici nu. Bun. Hai să facem și noi unul de ăsta. Nu mai facem de și ala. Mă nervează. Codul este 4, nu, 941 826. Știți, dacă noi avem versiunea 44.2, nu ne las 45, că nu știu de ce. Na. Și cum se cheamă? Dacă se lansează full 46, nu descărcăm 45. Încă nu știu, și trebuie să pui codul, nu mai știu de ce am uitat. Da. Mai greu. Nu de pe Happy Mod, dacă vedeți aici. Happy Mod, nu de la Happy Mod, e Happy Mod de la altceva. M-am joc, eu descarc jocul cu Hack. Da. Nu e de la Happy Mod, să știți.
doar pe Google, Banatul Indiciu. Dacă se strânge 10 like-uri o să vă fac un link. Nu, un link o să vă arăt cum să o descarcați. Uite-l, frate. Nu ați dat acolo pișorul leacă. O să așteptăm așa. Dar nu știu de ce nu mi-a mers double jump. What the fuck? Uite, frate, nu știu de ce s-a calificat. Bă, și ăsta are hack și ăsta, stai. Dar mai în spate. Stai. S-a calificat. Cam vă nu are. Nu s-a calificat. Este așa, mai este un player. Uite, playerul ăsta, băieți și fete, și playerul ăsta. Da, mai sunt cu hack. Da. Să-l vedem pe frate mi acolo. Mă dărit, nu știu de ce pune, nu s-a pus numele. Ătea, nu s-a calificat. Nu s-a calificat, bă. Putea să califică date, bă. Nu cred, bă. Eu și-am făcut. Ca frate m-a luat un punctul. Și 1-0. Asta la mine, nașpa. 1-0 pentru frate. Nașpa. Jucăm și noi până la 5. Jucăm. Nu vreau să fac șmecheria asta. Eu este în spalul, frate. Nu a ieșit. Poate. Ba da, eu ieșit. Dacă eu ieșit, iar eu ieșit aici, pleacă. Și noroc are. Bă, ce mă... Bă, măcar am spawn aici. Să știți voi acolo spawn. Nu cred că toți boții eu pe aici. Nu cred că e bot pe aici. Cum? Nu mă calific, nu spune că nu mă calific. Bă, toți boții eu pe aici. Vă zis că e stânga. What? Stânga. A, vreo să ia în inimă și ea. Bă, este la spawn, bă, ăștia doi. Of. Bă, ăștia de ghesă aici. Doamne. N-are. Are noroc să treci. Cine? Și fac că ăștia. Parcur? Bă, să fac parcur, bă. Se califică epica. Se califică epica, se calificat epica. Se pune, bă, se pune și ăsta. Win-ul. Se pune. Dacă vrei tu. Da, se pune 2 puncte și ne câștigă acum. Și hard de final atâta. Nu o să pune. Am zis să pun dacă e hard de și de eliminare. Bă, nu merge pe șorul. Dar nu știu ce. Și când și vă cum se le poate pe episodul următor. Mașina albă. Ție? Și mașina ai. Spatele tău. Și mașina ai. Roșie. Mai bună mea. Mai la jump-uri de șelea. Bă, nu știu. Bă!
Bă, eu nu știu ce am un ghinion. Bă, vreau să fac șmecherie, nu te califica. Ești prost. Dar nu, de ce nu se vede skin-ul uneori? Bă, mi-a și să episodul și ala. Skin-ul ăsta. Ia să dau și eu aici, bă. Aici unul. Poate că e și mie ceva bun. Legendar. Ia, bă. Ia. Și bunul. Și rar e bun. Avem 15. Hai să dăm și unul sau unul free. Dăm. Lui frate meu, e chiar de acolo, de la Epică. Acum am vrut aminte acum să cheamă. Și are leu ăsta pe cont fără hack. Are așa la leu. Îl are. Uite acum am arăt care îl are pe hack. Pe hack îl are pe... Îl are pe hack, îl are pe ăsta, pe hack. Și pe cel normal îl are, stai de la și. Cel normal, fără hack îl are pe... Stai. Îl are... Unde? Să nu-l văd. Uite aici, aici îl are. Și tot cu ăsta care s-o dat, dar eu pe ăsta de la. Mai dăm, uite, da. Acum tot știi, nu? Da? Acum, frate, mă urmărește. Codul este 597 388. Hai, vedem. Eu și eu punctul. Nu trebuie să mă calific eu înaintea ta. Să nu mă calific. Și cât e scorul? 1-0 pentru tine. Doar prima hartă, dacă... A doua hartă, Dacă da, nu contează dacă e harta de ultima hartă e de finală, se pune 2 puncte. Da? Adică bloc de HD astea, da? Tot de harta asta nu-i mișcat. Așa pot. Bă! Nu cred, bă, lângă mine ești. Bă. Bă, la mine mai înainte merge singur. Și nu te califici înaintea mea. Bă, cum? Iar ne-a dat de bloc botul. Bă, m-a uitat pe șorul la fața aceea. Și nu... What? Nu mă calific. Ne-a dat aproape iarba de bloc. Bă, nu. Bine! 1-1. Să-l vedem, frate meu. Ia uite-l acolo. 1-1. Frumos. Dar e greu. Da. E greu să mă ții, na. Te dai de blocuri, da. Am dat unul. Da, 1. 2, adică. 2. Poate jucăm, bă, poate mă fac și eu un live, poate, nu? Cu Free Fire, poate. Na, asta am luat și noi vacanță. Da. Na, vacanță eu am de luni. Că am fost rășit. Da. Și noi trecut de ieri. Rășeala, ia vedem a doua mapă. Vedem, să vedem. Poate facem Free Fire la rang. Da. Ia. Băi. Bă, asta am avut o șata a doua. Nu. Băi, numai lângă mine mă dai. Hai, nu mai dai bani de blocuri de astea. Mă ține, frate meu. Frate meu e bun cu mine, eu n-am fost. Nu, așa tu, nici nu mi-ai dat nici măcar unul. Și Vlad de Bat, what? Bat what, nu?
What, am vrut să spun și am zis altceva. Dacă vine în bot, îi dau cu pumnul. Ia dă plâng o leacă. Sunt primul. Dacă trec acum am câștigat. Uite botul. În fata mea chiar chic. E o punctă, știi, nu? Hai ținem. A? Da, și ți-l văd. Ia mi-n fața leacă. Dar din față zic ceva. Da. Mamă. Dacă acum... Știu. Acum dacă îi blochezi de astea, să pune 2 puncte. Da, știi, să nu mă califice. Da? Bun. Și 2 puncte. Și dacă mă... Cum se cheamă? Dacă mă ții să nu mă califici, 2 puncte. Ba da. Dacă te califici, mai ai 2 puncte. Tu, eu zic de tine. Și eu de mine. Da? Tu dacă te califici, ai 2 puncte? Da. Da. Oricum dacă vine harta de finală, dacă nu e de finală? Da, 2 puncte. Ba nu! Eu m-am calificat și nu am 2 puncte. Da, ultima asta dacă vine de final. M-a scos. Bă, frate, mă las scos, bă, deși. Dacă deși e bloc de astea, să pune 2 puncte și e. Nu m-a scos. Ia, deși de. Bă, nici n-au noroc. Iau, punct. Bă, că am pe frate meu scoate și se pare de la hack. Și de asta. Pare rău că n-am terminat cu E totul. de la hack, nu scos tabărul de asta. Na. But, what? Se califică botul! Și eu win-ul, vreau să iau win-ul! Bă, pe frate, bine, acum l-a dat deja. Nu, nu mă băgat. Bă! Nu ai cu, bă, dacă nu dă de bălăitea, Vlad, bani de bloc și aia, cu să cheamă Bila și aia, luam eu, bă. Stați puțin. Cam pe aici se închide și episodul nostru. Uite, dacă vreți să mă căutați, scrie, uite, aveți așa ID-ul. Na, a văzut aici, da? Hai de aici. Da, cum se cheamă, pe se închide episodul ăsta și acolo, like și subscribe. Ciao.